Unde suntem în acest ciclu de bull market? Ei bine, sunt sigur că mulți dintre voi v-ați pus această întrebare deja, dacă nu odată, poate de mai multe ori. Unde suntem? La început, la jumate, la final? De ce e importantă întrebarea asta? Pentru a ști cum să te poziționezi în această piață. Fie ai expunere mai mare în cash, fie n-ai expunere mai mare, ai expunere mai mare în piață și așa. E important măcar să ai o idee, că de știut clar nu știe nimeni, să ai o idee pe unde ai putea fi. Ei bine, eu o să încerc astăzi să răspund la această întrebare, desigur prin date și prin probabilități, că de fapt nu știe nimeni, dar putem avea o idee, să zicem așa, comparând istoria unde ne-am putea afla în momentul de față în acest ciclu de bull market pentru cripto, care multă lume zicea că nu o să mai vină niciodată. Pentru asta, desigur, o să ne uităm pe Wall Street Cheat Sheet, acel grafic care tot oscilează emoția umană. Ați văzut partea de exuberanță, partea de frică masivă, partea de optimism, care și e destul de importantă. Unde suntem? La jumătate, la final, la început? Asta rămâne de văzut, dar vom încerca să răspundem la asta. Înainte să intrăm să vă dau opinia mea despre ce se întâmplă aici, puneți pauză la acest video și răspundeți și voi la întrebarea asta. Unde credeți că suntem? La început, la final sau la mijlocul acestui bull market pentru cripto? Și apoi vedeți dacă cumva se pupă cu ce am zis și eu aici, da? La final. Asta nu înseamnă că dacă eu zic ceva și tu zici ceva, nu înseamnă neapărat că este greșit, da? Numai că să vezi așa opinia ta. Pune pauză, lasă comentariu la început, la mijloc, la final și apoi observi spre finalul videoului unde mergem pe zona asta. O să ne uităm astăzi, desigur, la Wall Street Cheat Sheet, o să ne uităm și pe grafice, la închiderea de săptămână pentru Bitcoin. V-am pregătit un grafic destul de bun și la un overview așa pe toată piața, care este verde astăzi. Poate ne place, poate nu, totuși este acțiune de weekend. Rezistă până luni dimineață, luni la prânz. Rămâne de văzut asta. Ne vom uita și pe date dintr-un newsletter gratuit pe care și tu poți să-l iei, cel mai probabil în câteva ore, de la mine de pe site, ok? Intri acolo, spui datele și o să primești newsletterul ăla free, care nu știu, cred că are undeva la 20 ceva de pagini cu ceva date, deoarece e foarte important să ne uităm și pe ceva date, adică nu să zicem așa la întâmplare, bă, suntem la jumate, bă, suntem la început sau la final, trebuie să ai măcar ceva date acolo ca să poți să analizezi, da? Bun, perfect, dacă îți place acest video, desigur, apasă cu putere butonul de like, îl ai mai jos, nu te costă nimic. Dacă ducem acest video la undeva la 2000 de like-uri, ar fi foarte, foarte tare. Bun, baby, suntem offline, Seara de Cripto, episodul 17 din sezonul 7, un offline, deoarece încă mă aflu în România, o să ajung în Olanda probabil mâine sau poimine și următorul video live o să fie miercuri și o să fie unul excepțional ca de fiecare dată. Bun, sunt mândru de fiecare în parte că ați rămas aici, suntem în bull market, oamenii sunt un pic plictisiți momentan, dar e ok, adică totuși am avut o urcare destul de frumoasă pentru Bitcoin și părerea mea că vor urma încă lucruri pozitive, cel puțin anul ăsta. Așa că hai să dăm drumul la treabă, nu vrem să ținem acest video foarte, foarte lung. Bun, după cum am zis, ne uităm așa, ne uităm pe Wall Street Cheat Sheet, aici psihologia din piețe, care 80% oricum e psihologie și trebuie să înțelegem foarte, foarte bine. Ne uităm pe Crypto Bubbles, aici vedem mult verde, mult, în afară de pendel. Piața asta destul de bine. Desigur, uităm pe Bitcoin, închiderea de săptămână, unde e bullish, neutră, bearish, ne uităm imediat, poate pe o dominanță și desigur pe acest newsletter pe care îl avem aici și probabil în câteva ore sau mâine, rămâne de văzut, țineți ochii la mine pe site sau desigur pe Twitter, pe toate rețelele, aveți și Discord unde scrie și toate cele. Înainte să începem, dacă vă uitați aici, destul de rapid, avem XFI, este sponsorul acestui canal, un exchange de criptomonede de generația 3 românesc. Aveți în descriere, puteți să-l testați, vedeți dacă vă place. Mulțumim că sunt sponsori aici pe canal. Bun, hai să începem un pic aici, pe partea asta de Wall Street Cheat Sheet. Dacă ne uităm un pic aici, care ar face sens? Nu e cât de cât greu de definit, dar este oare? Deoarece aici în 2022 am tot stat în regiunea asta, complacency, știm foarte bine la început de 2022, anxiety denial, undeva spre final de 2022, la fel și panica și capitularea, la fel spre final de 2022 cu FTX și apoi la început de 2023 am stat în regiunea asta, anger și depression, mai ales pentru altcoin-uri. Întrebarea e dacă pentru altcoin am ieșit din regiunea asta sau nu. Asta este întrebarea de baraj. Desigur, am avut și o mică parte de FOMO, poți să te gândești la ceva de genul ăsta pe Bitcoin. Nu am avut ETF-ul, vine halving-ul, apropo, acum pe 20 aprilie vine halving-ul aici, poți să te gândești, bă, oare am experimentat
alimentat și partea asta de aici sau nu? Asta e întrebarea. Bun, înainte să dăm un răspuns unde cred eu că ne aflăm pe Wall Street și cita aici, ne uităm un pic pe acest newsletter pe care și voi o să aveți acces la el, undeva la 20 ceva de pagini. Și dacă ne uităm aici, mai bine ne uităm la oportunități. Sondatea lunii aprilie, nu este martie, trebuie să șterg eu aici, pentru Bitcoin și Ethereum foarte bullish, după cum se poate observa mai jos. Ethereum trimestrul 2 are cel mai bun randament dacă luăm în considerare ultimii 11 ani. Mă aștept ca acest trend să continue și Ethereum să revină mai puternic. Putem să vedem aici randamentele lunare Bitcoin începând din 2013, 7 din 11 luni au fost pozitive, iar 4 din 11 luni au fost negative pe roșu. Randamentele trimestriale are Bitcoin, adică 3 luni are un trimestru, începând cu 2013, 7 din 11 luni verde și 4 din 11 luni aici vedem pe roșu. Totuși destul de bine dacă ne uităm pe coloana asta, dar poate am văzut și ceva roșu aici, mai ales în 2022 și chiar 2021 pentru Bitcoin. Bitcoin nu e așa de strong în trimestrul 2, mai mult Ethereum, și dacă mergem un pic mai jos, vedem aici, randamentele lunare ale Ethereum începând de 2013 sunt așa, 6 din 8 luni pe verde și 2 din 8 luni în roșu. Media este plus 27% aici pentru Ethereum, ceea ce este destul de bine pentru luna aprilie. Dacă mergem mai jos, randamentele trimestriale ale Ethereum din 2013, 7 din 8 pe verde, doar 1 din 8 pe roșu, media este de plus 75%, deci comparație masivă aici între Q2, trimestrul 2 și pentru Bitcoin și Ethereum destul de mare, deoarece vedem aici doar 2022 a fost pe roșu, în rest trimestrul 2 ar trebui să fie bubuială pentru Ethereum, ceea ce momentan nu prea pare, dar știi cum e în cripto, se întâmplă lucrurile destul de rapid, rachete de cel mai multe ori, da? Bun, asta suntem aici să vedem, tot așa să răspundem la întrebarea asta unde suntem, nu suntem Coinbase aici, putem să vedem, asta ne arată peste 12 miliarde de dolari au intrat în noul ETF Bitcoin, da? Dacă ne uităm pe acest grafic, în doar 3 luni. CEO BlackRock, Larry Fink, a declarat că este cea mai rapidă creștere din istoria ETF-ului și este un semn foarte bullish pentru Bitcoin. Intrările în ETF sunt de 3 ori mai mari decât Bitcoinul care se binează și intră în circulație, ceea ce generează o presiune mare asupra prețului în zona superioară. Cererea depășește oferta, ce e mai ușor de înțeles, prețul crește, adică e destul de înțeles, nu? De ușor de înțeles, mai ales că acum vine și halving-ul și desigur o să fie și mai puțină ofertă pe piață. Bun, lichiditatea de monede stabile de pe exchange-uri, și asta e foarte importantă aici, centralizate și descentralizate, a crescut cu 6% între februarie și martie 2024. Acest aspect este bullish, deoarece indică o creștere în lichiditate, ceea ce sugerează o posibilă creștere în cumpărări viitoare. Se poate observa în perioada de bear market, eram în negativ aici, dacă observăm 2023 la început, destul de negativ pe partea asta de stablecoin supply chain. Pare că din ce în ce mai mult se mintează aici stablecoin-uri pe exchange-uri, ceea ce este destul de bine. Asta îți arată că încă ești acolo, încă ești într-o zonă destul de importantă de bull market. Total value locked aici, da, de pe DeFi Llama, valoarea totală blocată în protocoale de DeFi s-a dublat din 2023 până în prezent, ceea ce este foarte bullish dacă urmărim aici pe partea asta de DeFi, cât s-a blocat în protocoalele astea de DeFi. Cel mai important mi se pare asta, net unrealized profit loss, nu PL, cât sunt în profit în momentul de față. Istoria ne arată aici undeva la 70%, hai să vedem. Profitul pierderea, că asta reprezintă, nerealizat, adică cei care încă nu și-au luat profit, se situează în prezent la plus 60% aici. Foarte aproape de maximul istoric de 70, dar încă nu am atins acea valoare. Adică maximul istoric este 70 și l-am mai atins în trecut spre finalul ciclului de cele mai multe ori. Acum pare că nu suntem încă acolo, dar ne îndreptăm. Acum, toate aceste date ne arată că cel mai probabil suntem la jumatea bull market-ului pentru piața de criptomonede și că vom intra în curând în a doua etapă, care este posibil să survină după o corecție de 30% pentru Bitcoin. Întrebarea e, am văzut-o deja și luăm trendul sau urmează la un moment dat după halving? Ar putea foarte bine să fie și asta corecția, să zicem așa, să se termine și apoi să mergem la a doua etapă de bull market. Aici mai găsiți voi date despre S&P 500 și toate cele și analize, fel de analize aici pe toate graficele, bam, dacă dăm scroll down și pe partea de macroeconomie, tot găsiți aici, da? Ăsta probabil în câteva
ore sau mâine o să-l găsiți la mine pe site. O să puteți să intrați acolo și vă puneți datele e-mail-ul și o să intrați în contul de pe site și o să-l găsiți acolo. Desigur, ăsta este fără portofoliul meu de cripto și fără portofoliul meu de acțiuni, ok? Probabil o să fie și ăla separat într-o categorie similar ca pe Patreon pe site la un moment dat în timp, ok? Bun. Deci, ce ne arată datele astea în mare parte? Ne arată, din punctul meu de vedere, din ce am analizat și eu, dar și alți analiști, că am putea fi undeva pe la jumate, cel puțin pentru Bitcoin, că e diferență, Bitcoin și celelalte criptomonede, da, un pic aici. Ce ar însemna asta? Ar însemna că posibil să fi trecut de perioada asta de hope aici pentru Bitcoin sau să ne aflăm undeva prin zona asta între hope și optimism, pe aici pe undeva, ok? Cam asta ar fi zona reliefată, cel puțin la nivel macro aici pentru Bitcoin. Regiunea asta, cel puțin aici cred că am putea fi, poate între optimism și belief, dar nu cred că am atins zona asta. Asta ar fi, optimism și belief ar fi când Bitcoin s-ar undeva spre 80.000, cel mai probabil eu așa o văd aici. În zona asta, tril euforia, nu mai zic 100 și ceva de mii de dolari, putem atinge zona de tril și euforia, ok? Pe termen scurt arăta un pic, termen scurt, adică graficul de daily, de 4 ore, arăta că posibil să fim aici în complacency, dar acum pare că arată un pic diferit graficul, mai ales pe bounce-ul ăsta. Vedem dacă el este susținut sau nu. Asta e întrebarea aici, ok? Dacă acest bounce la 69.300 este unul susținut pentru Bitcoin și apoi vedem dacă nu e susținut, pe termen scurt am putea vedea un anxiety denial panic și apoi să reluăm la macro ciclu destul de frumos. Acum, pentru altcoin-uri e un pic diferit. Am avut altcoin-urile astea noi care au performat cât de cât, am avut Solana care a performat destul de bine și încă câteva, dar în rest n-am avut performanțe ce notabile. Memecoin-urile ce-au mai performat, dar în rest n-am avut așa performanțe notabile, adică ca în ciclul precedent când am avut altcoin season și toate cele. Unde s-ar afla în momentul de față altcoin-urile? Undeva pe aici, depression, disbelief, mai repede despre disbelief în regiunea asta ar fi. Aici ar fi, dacă e să o luăm per date, altcoin-urile ar fi undeva prin regiunea asta și aici ne raportăm la un average al altcoin-urilor, nu doar cele care au performat, da? Average-ul lor ar fi undeva pe aici, numai dacă te uiți la graficul Theta arată similar, adică ți-ai ieșit din zona asta de bear sau Polkadot, te uiți, ți-a făcut zona de disbelief, toată lumea zice this is a sucker's rally, ok? Adică acest raliu nu va rezista cel mai probabil și asta ar putea fi corecția pentru a intra și pentru altcoin-uri în regiunea asta. Hope aici, nu? Pe un nou leg up în regiunea asta și apoi să urmeze ce face Bitcoin aici în zona asta, dar nu cred că vedem asta până când Ethereum nu face all-time high. Acum vine halving-ul, am văzut că în trimestru 2 Bitcoin nu prea performează foarte bine, ar putea sta în lateral măcar o perioadă, ar putea lua frâile piețe Ethereum, asta istoric, acum vedem dacă e ceva diferit sau nu de data asta și apoi am vedea și altcoin-urile că performează după ce Ethereum ia frâile pieței și conduce piața. Momentan Ethereum este foarte slabă în paritatea cu Bitcoin și e foarte greu să zici că da, se poate întâmpla asta, trebuie să vedem întâi Ethereum că rulează un pic acolo spre all-time high. Istoria ne spune că la o distanță de 1-2 luni am putea vedea și Ethereum all-time high. Asta ar însemna final de mai, poate cel târziu final de iunie pentru Ethereum ar trebui să vedem acea mutare. Dacă nu acum, atunci când? Asta e întrebarea, nu? Bun, deci asta ar fi pe Wall Street Cheat Sheet, cel puțin așa o văd eu în momentul de față, că am putea fi aici pentru Bitcoin, între hope și optimism, la macro. Și am putea vedea disbelief aici pentru altcoins. Asta ar fi cazul pozitiv. Probabilitatea zice 60-65, poate un pic mai sus la 100, să vedem asta. Este și probabilitatea în care să fi văzut deja ciclul final, cu toate că nu se pupă cu multe date și nici macroeconomice și nici nu prea se pupă acest ciclu final, dar nu știi niciodată cum. Am putea fi în regiunea asta de complacency după topul de la 74.000. Momentan probabilitatea pentru aia destul de scăzută. Probabilitatea o să crească pentru acel channel pe complacency și apoi anxiety denial panic cu sub 30.000 Bitcoin, da? Dacă Bitcoin scade sub 50.000, primul red flag ar fi Bitcoin sub 60.000, adică dacă mergem aici înapoi pe grafic, ar fi Bitcoin sub 60.000, primul red flag aici, primul red flag. Al doilea, desigur, ar fi sub 58-48.000 în regiunea asta de jos, un red flag destul de puternic pentru BTC. Acum, hai să vedem și la BTC, să vedem ce se întâmplă aici. Închiderea de săptămână, mergem un pic pe weekly aici, închiderea de săptămână arată cam așa
pentru BTC. Putem să observăm aici bearish ar putea fi închiderea sub 66.400, o închidere neutră ar fi undeva peste 67.247, o închidere bună ar fi peste 68.354 și o închidere bullish ar fi peste 69.000. Ceea ce pare că o vedem momentan, ți-a salvat foarte, foarte bine pe week-ul ăsta aici. Asta înseamnă că încă sunt cumpărători, nu ți-a testat nici măcar 9 EMA. Nu putem fi bearish la macro pe Bitcoin atâta timp cât îți menține măcar 9 EMA. 9 EMA e o linie albă care îți dă trendul macro agresiv la nivel mai mare, da? La nivel macro, da? Regiunea asta de 9 EMA aici. La nivel median ai 21 EMA care vine în 53.000. Ok? Aici s-ar putea termina un pic partea asta de bull, dar încă nu avem această narrativă, cel puțin momentan. O închidere foarte bullish ar fi, nici n-am mai pus-o peste regiunea de 71.300. Asta oricum și pe daily ar fi interesant de analizat aici regiunea asta dacă ne lasă internetul. Da, aici ar fi foarte, foarte bullish, deoarece pare că Bitcoin se află într-o formațiune triunghiulară de genul ăsta, în care îți formează numai minime în urcare din regiunea asta de aici, poate prea jos, din range-ul ăsta de aici îți formează minime în urcare. Cred că pe 4 ore se vede mult mai bine, da, pe 4 ore se vede mult mai bine dacă închidem aici EMA-urile. Se poate observa ceva de genul ăsta, ok, bam, pentru BTC și apoi ai așa o formațiune triunghiulară de genul ăsta care nu e perfectă în niciun caz, dar ai minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare, minim în urcare, până și aici s-a făcut un minim în urcare și apoi maxime în scădere aici, ok? Ca asta să-ți evadeze pozitiv de aici și să-ți urce peste 71.300 regiunea asta. Dar din nou, închiderea pare că va fi una cât de cât bullish, dar vrem să vedem volumul care momentan nu există aici, ok? Asta e un pic problematic. Am făcut o analiză mai în detaliu pe Patreon pentru Bitcoin, cred că undeva la 20-25 de minute și am analizat toți indicatorii. Nu o să stăm aici, o să ne uităm probabil miercuri pe toată povestea asta, dar la final de săptămână cam asta ar fi, cam asta ar fi regiunea aici. Dacă închidem așa, se poate interpreta bullish, cu toate că vrem să vedem începutul de săptămână aici neapărat, ok? Bun, deci asta pentru Bitcoin, încearcă să salveze aici dominanța. De fapt, hai să ne uităm o să avem un gap aici pe CME, pe futures. Dacă ne uităm, o să fie un gap, deoarece CME-ul ți-a închis la 67.775 și prețul momentan la 69.400. Deci o să ai un gap aici până în regiunea asta, care gap-urile astea de cele mai multe ori sunt închise. Ai un gap de vreo $22.000 aici pentru Bitcoin în regiunea asta, care astea de cele mai multe ori sunt închise mai devreme sau mai târziu. Adică dacă îl vezi pe aici, poate urcă înapoi în regiunea asta, la un moment dat probabil va coborî. Scenariul perfect acum ar fi ca Bitcoin pe care îl vedem aici, Bitcoin să meargă undeva spre regiunea asta 73, poate 75-80 aici înainte de halving și apoi să-și termine ciclul, să zicem așa, mai agresiv pe termen, măcar pe termen scurt. Dacă întâlnim la dominanța aici, dominanța încă foarte bine, dar după cum vedem n-am mai putut să testeze regiunea asta de aici. Îți dă un pic un scenariu așa de incertitudine, că nu mai e atât de strong, dar totuși până când nu-l vedem sub 52 nu putem vorbi de altcoin season. E diferit de data asta, nu mai vedem altcoin season. Eu zic că vedem, numai că depinde când. Unii zic acum, cum zic și eu, mai ar fi perfect, aprilie, mai ales mai ar fi perfect pentru un altcoin season, dacă nu, cel târziu iunie sau în toamnă, ok? Mulți zic că și în toamnă am putea vedea mai târziu un pic acel altcoin season, care mie nu mi-ar displăcea, sincer să fiu, deoarece aș mai acumula ceva. Bun, ce mai vedem aici? Dominanța arată cam așa, vedem și Ether cum arată, Ethereum aici. Rapid, bun, nu o să ținem acest video foarte, foarte lung. Ether 3399, un pic mai slab dacă ne uităm pe weekly aici decât ce am văzut pe Bitcoin. Dacă ne uităm un pic, avem regiunea asta de 3456, măcar aici pentru o închidere cât de cât bună, o închidere bullish ar veni peste 3655, ceea ce nu cred că o vedem. Încă rămân pozitiv aici pentru Ether, dar trebuie să urce peste 3658, o închidere un pic neutră bearish aici în comparație cu Bitcoin, care are o închidere cât de cât bună. Dacă punem și EMA-urile, putem să vedem că asta ți-a testat deja 9, Bitcoin nu a făcut asta, nu ți-a testat 9 EMA-ul aici, linia asta albă pe care o vedem pe grafic, dar ok, și asta atât timp că nu vezi închidere poate sub 3278, atunci ar putea fi un mic red flag. Încă mențin teoria că asta probabil va vedea all-time high, sper eu până în mai. Avem și deadline-ul pe ETF-ul pe Ethereum, care eu cred că nu se va aproba, cred că avem doar un 30-40% pentru aprobare în acest moment. Eu cred, teoria mea, că se va aproba în toamnă,
dar mai devreme sau mai târziu se va aproba, ok? Dar cred că undeva prin toamnă. Dar totuși am putea vedea ceva hype în zona de 23 mai, în care e ultimul deadline atunci pentru ETF, ok? Bun, deci Ethereum arată un pic sub presiune, nu mai zic de ETH-BTC. Dacă ne uităm aici la ETH-BTC 0049, din nou îți încearcă un bounce din regiunea asta, din nou este în zona asta de low de aici, pe care n-am mai văzut-o din ianuarie 2024. Dacă ne uităm pe weekly, rapid, ar fi cea mai nasoală închidere de săptămână? Da, așa pare, dacă închide sub 50633, ar fi cea mai nasoală închidere de săptămână de ceva timp, de pe aici, de prin 2021, ok? Bun, și asta pe Ethereum. Altceva, ne uităm un pic pe piață și cred că închidem video aici. Gala 9,5 pe plus. Doge pare că urcarea nu se lasă aceste meme coinuri. WIF a fost și un party dog WIF, dacă vă uitați pe Twitter sau pe X sau cum vrei să ziceți, puteți să vedeți acolo nebunie ce a fost la party-ul ăla. Ori de aici pe urcare, Jupiter nu se lasă nici el undeva la 1,42, vine și merge pe Fetch, vedem 2,68. Ce mai aici interesant, Floki 7.1, Ved, Stark, Bonk, avem și pe el undeva la 6,5, Pepele urcă, deci meme coinurile încă se țin puternic aici. Trebuie să vedem terminarea acestui meme coin season pentru a putea vedea altceva. Allcoin-ul care își menține șaptele destul de bine aici el, FTM 9,2, Arbitrum undeva la 1,5, destul de bine astăzi, cu toate că am avut destul de multe scăderi în perioada trecută. 2,68 pentru Fetch stă destul de bine. Și ori avem și top 200 aici, destul de rapid. Top 200 putem să vedem Bico, Prime pe verde, Degen pe roșu minus 10,8, pe Coin minus 6,7, Alayer frumos aici 0,59, Manta plus 8 aici destul de frumos, n-am mai acumulat, dar zona de 2,7 am acumulat-o, am deja ceva Manta, tot ce cumpăr, tot ce vând, tot ce acționez găsiți prin Patreon, ok? Pe Discord, dacă ce vă abonați pe Patreon, aveți linkul în descriere. GLM-ul, Luna Classic, YGG, Casper aici un pic pe urcare, totuși un pic în lateral, ETH-FI performează încă destul de bine, 5,72 aici. A venit și un airdrop Wormhole, da, nu știu dacă e aici, nu-l văd în momentul de față, dar dacă ai fost în cei 10.000 top 10.000 stakeri PETH, ai avut acel airdrop pentru PETH, eu l-am avut, CryptoAce l-a avut. Dacă nu știți cum să verificați, probabil ar fi trebuit să aveți nu știu câți, măcar $2.000-2.500 în PETH, cred, ca să puteți lua acel airdrop. Intrați pe Discord, aveți Discord-ul mai jos și întrebați acolo cum puteți face, să vedeți dacă ați luat acel airdrop sau nu. Un airdrop destul de bun, care cred că valora în topul ăla de 1 și ceva pentru Wormhole, valora undeva la 2000 și ceva de dolari. Unul destul de bun. Cam atâta zice. Se mai listează o monedă, Saga, se listează Saga pe Binance, urmăriți și acolo, că mi se pare destul de interesant. Stai să văd dacă pot să vă arăt. Dacă mergem aici pe Twitter, 2 secunde și încheiem video ăsta deja 22 de minute, nu știu cum naiba a trecut timpul, super rapid, am zis, bă, îl fac de 5 minute, dar ce să vezi că nu s-a putut. Mă găsiți și pe mine aici pe X, mă găsiți desigur Real Daniel Niță, dacă vă dau mesaj, nu sunt eu nici pe Discord, nici pe Twitter, nici pe nicio platformă de socializare, sunt boți care încearcă să vă ia bani, ok? Asta ca să știți. Dacă ne uităm aici, putem să vedem, am pus și eu întrebarea asta și aici pe X, a strâns destul de bine 23.000 de vizualizări și în regiunea asta, plus ce v-am zis și mai devreme, performanța Ethereum. Saga, putem să vedem aici un nou proiect interesant aici, este un layer 1, are cred că undeva la 15 miliarde în momentul de față pe launchpad-ul celor de la Binance, cam cel mai mare momentan. Prețul zice că undeva între 6 și $8 va fi, încă se poate minta până mâine seară, cred, din câte țin minte, mâine seară cred că se termină, dar uitați-vă acolo, deoarece mi se pare interesant de ținut măcar pe radar. Știm foarte bine că la listări foarte greu să te bagi în ceva, ok? Cam atât pentru astăzi. Lăsați-mi comentariile voastre unde credeți că suntem în acest ciclu de bull, ce credeți despre Bitcoin în perioada viitoare, atingem 100.000, nu atingem 100.000, urmează bear market din nou sau nu. Eu încă sunt investit în piață destul de mult, zice că peste 70% în momentul de față, dar aștept să văd dacă vedem ceva urcări din perspectivă
perspectiva altcoin pentru a putea ieși un pic dacă văd ceva zonă de euforie, dar momentan nu văd nimic nici la macroeconomie, nici la inflație, nici la astea ca să-mi dea așa un scenariu de frică pentru piețe. Pare că suntem undeva la jumate, dar și opinia voastră este importantă. Apasă butonul de like, hai să ducem acest video la 2000 de like-uri. Stay safe, much love, toate linkurile în descriere, fie că XFi vrei, fie că Patreon, fie newsletter-ul ăla pe care ți l-am arătat, o să fie și el acolo. Dacă nu, intră pe danielință.ro sau intră pe Discord și o să găsești acolo mai multe informații. Noi ne auzim desigur miercuri pentru cei de aici de pe YouTube, pentru cei de pe Patreon facem update și mâine, live trading se rea de marți, probabil o să avem și joi și toate cele. Stay safe, much love, duminică faină!